Jubongede. Jubongede. Ich. Die. Artele marțiale, originare din Japonia, au fost introduse în lumea întreagă din Okinawa în anul 1922. De atunci și până în prezent au fost răspândite pe globul pământesc diferitele forme ale acestor arte, clasificate ca sport al minții, al trupului și caracterizate de disciplină. Iar dacă vreunul dintre copiii târgu-mureșeni își dorește să devină, ca Daniel San, personajul principal din seria filmelor Karate Kid, are ocazia să o facă. Karate Kids este practicat și în Târgu Mureș, în săli specializate ale clubului sportiv Tiger Budo al Jandarmeriei Mureș. Siza. Shingenirei. Shomenirei. Otagami, hey. Moso. Demonstratori. Date kudasai. Ogino monte. Atama maru ushiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yoko ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 最後。1, 2, 3, 4, 5, 6, 回し。1, 2, 3, 4, 5. Ro, cantai. 1, 2, 3, 4, 5, ro, shiro. 1, 2, 3, 4, 5, ro, 6. Cancele, 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9, cantai. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9, quante le sono esterior? 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9, andai. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9, umeri. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9, andai. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9, umeri jos. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, față. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9. Ia vezi cu brațele. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9. Coși mași. 1, 2, 3, 4, ro, cantai. 1, 2, 3, 4, ro. Iza, spre interior. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9, andai. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9. Ține. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9. Bun, soara, spre piciorul drept. 1, 2, 3, 4, ro, 6, 8, 9. Ne lăsăm în spatele. Picioarele deportate. Și aducem mâinile în față. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. Ambele mâini la piciorul drept. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. La stângul. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. Bine coloana. Și
spate și ridică spate. Șnița și încercăm să ducem capul la piciorul drept și de piciorul închisă. La piciorul stâng. Șnița și Uite. Șnița și avem picioarele și prindem de vârfuri. Șnița și ducem vârful de lateral. Șnița și acum la depărtare și ducem spre interior. Deci șnița și un filtraj. Deci șnița și luăm piciorul drept, una stângă. Așa, bun. Și întindem. Aici, ni, san, și, go, roc, zici, aici, go, giu. Ținem acolo piciorul dis. Și, san, și, go, roc, zici, aici, go, giu. Bun, acum cealaltă picior și cealaltă mână. Aici, ni, san, și, go, roc, zici, aici, go, giu. Ținem acolo. Aici, ni, san, și, go, roc, zici, aici, go, giu. Ok, curaj. Ok, se ies acum. Vamos lá. Punem mâinile în spate. Ok, acum ducem mâinile și mai în spate. Karatele și artele marțiale înseamnă antrenament al corpului, dar mai important al minții. Prin acest sport se învață disciplina și fair play-ul. Antrenamentul începe cu salutul specific. Urmează o încălzire, iar apoi, în funcție de antrenament, se învață tehnici de luptă, tehnici combinate, luptă cu palmele sau cu partener, cu perna sau imaginare. Mă numesc Diță Dorin, sunt senpai la o mică sală de copii, îi spunem Karate Kids. Karate Kids-ul, copiii sunt o ramură din clubul Tiger Budo Târgu Mureș, care face parte, e un club al jandarmeriei. Despre mine ce vă pot spune, că am început să merg pe drumul artelor marțiale și implicit a Kyokushinului în 1991, într-o sală mică în orașul Iernut, unde era senpaiul meu Dumbrăvean Traian, cu care mă antrenez în continuare, ca și elev. Drumul a fost foarte lung, anevoios și greu, dar în același timp frumos, pentru că artele marțiale în general îți oferă, dincolo de muncă, de transpirație, de momentele grele care le ai pe tatami și în afara lui, în sala de antrenament, pentru că te obligă, te forțează să mergi înainte, să te perfecționezi, să fii din ce în ce mai bun. Îți oferă și momente de plăcere, momentele în care după un antrenament obositor îți dai seama că ai reușit să faci ce n-ai făcut ieri, că astăzi ești mai bun ca ieri. Și astfel drumul ăsta a început în 91, continuă pe mai departe. Am trecut de la elev să antrenez și eu la rândul meu copii. În 2006, în vara lui 2006, am ajuns să obțin centura neagră un dan, un examen care a fost foarte greu, pentru că dincolo de condiția fizică bună care trebuie să o ai, trebuie să cunoști tehnica la perfecție sau să cunoști foarte, foarte bine tehnica, să știi kata, să lupți, și lupta e una fizică, iar centura neagră presupune lupta cu 30 de adversari, 30 de centuri negre sau cel puțin maro,
care sunt bine pregătite, care sunt niște luptători desăvârșiți care au trecut prin ce treci tu și care te obligă să rămâi în picioare, să lupți, să ajungi la final. Asta durează 1 minut jumate fiecare luptă, cu contact fizic, cu momente în care zici nu mai vreau, nu mai pot, totul trebuie să se termine odată. Pleacă un adversar, vine un alt adversar până se termină toți cei 30 de luptători. După examenul de centură neagră mi-am dat seama că de fapt acolo e începutul, că tot drumul ăla de la centura albă la centura neagră a fost un mic pas al elevului spre cunoaștere și că tot drumul ăla, din punctul meu de vedere, abia începea. Și acum merg, mă antrenez și din puținul ăla care îl știu eu, mi-am făcut un proiect să le arăt și copiilor de la 4 ani, sala Karate Kid, copiilor care, dincolo de artele marțiale, că probabil ei nici nu realizează ce înseamnă arte marțiale, ce înseamnă calea Bushido, ce înseamnă partea asta de cunoaștere marțială, ei vin pentru mișcare, vin pentru plăcere, dar proiectul e clar. Să le arătăm altceva decât calculator, decât, știu eu, tabletă sau alte tehnologii. Îi ajutăm să se împrietenească, îi ajutăm să lupte, să învețe să lupte, iar lupta nu e doar una sportivă. E o luptă în care ei învață respectul, învață disciplina, învață să comunice, învață să se cunoască pe ei, învață să-și cunoască corpul și mai mult de atâta, dacă ei ajung să vrea să devină și sportivi în același timp pe lângă tot ce am spus până acum, le deschide și o perspectivă sportivă, pentru că în Kyokushin există și competiții de luptă și de kata. Îi ajută să devină și buni sportivi. Da? Ich, ni, san, chi, go, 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 okay, then? Ich, ni, san, chi, go, go, ni, san, go, go, Inge. Piciuim în față și îl punem jos, da? Os. Haide aici în față. Mai. Lasă picioarele. Deci, încă o dată, mare. Piciorul drept, mâinile rămân la braț, înapoi în cap, da? Se ridică lângă celălalt, mergem foarte rapid înainte, vine aici, punem jos, da? O să încercăm? Piciorul drept, da? Iar la locul. Aici. San și go. Bravo! Ați reușit? Os. După ok, da? Aici. Ni. San. Chi. Go. Go. Chi. Go. Do. Primul rând, faceți un pas pe spate. Mai. Os. Hai, e niciodată. Os e cu piciorul în burtă. Îi dăm genunchiul mult. Scopul nostru în proiectul ăsta cu copiii e, în primul rând, să-i facem să fie împreună, să se dezvolte armonios atât fizic și psihic, pentru că Kyokushin-ul și artele marțiale, în general, nu te ajută doar fizic să devii puternic, te ajută și psihic să fii puternic, să ajungi să ai o coloană vertebrală, să fii drept, să poți să distingi binele de rău, să poți să faci față situațiilor dificile, pe de altă parte. Iar de luptă, zic eu, concepția greșită despre arte marțiale înțeleasă de oamenii de pe stradă e că nu vreau ca copilul meu să devină bătăuș. Din experiența mea de 20 și ceva de ani și mulți colegi care am avut în perioada asta, nu știu dacă pot să-mi aduc aminte de una sau două lupte de stradă. De ce? Pentru că majoritatea celor care vin în sălile de antrenament devin luptători, nu bătăuși. Iar pentru mine e o satisfacție în plus și de ce am ales copiii de la 4 ani în sus, pentru că
sunt ca niște bureți, ei absorb informație, ei o transformă, ei se transformă și vezi pe zi ce trece faptul că ei devin, ei se transformă. De la calea simplă la complex, de la simplu la complex, ei devin adevărați luptători. Chiar mă gândeam astăzi, uitându-mă la unul sau la doi dintre copii și analizând perioada în care ei au venit la sală și acum și nu venea să cred, era incredibil. Atunci când au venit, stăteau cu condiția fizică destul de... erau ași în calculatoare și în asta, dar cu condiția fizică erau foarte obosiți la jumătatea antrenamentului, acum trec prin antrenament zâmbind, transpiră și se bucură. Asta pentru mine e un lucru care îmi spune că drumul ăsta, proiectul ăsta care l-am ales cu copiii, e un proiect bun. Noi sperăm să atragem cât mai mulți copii pe drumul ăsta pentru că eu consider că artele marțiale în general, cum spunea antrenorul meu sensei Traian Dumbrăvean, creează oameni. De ce? Pentru că, zicea el, majoritatea oamenilor care au trecut prin mâna lui au devenit cineva. Ba pe tatami, ba în viață. Așa că ideea de a pleca cu copiii de jos a plecat din gândul lui și gândul ăla se perpetuează și sper ca și la rândul meu să am unul sau doi care peste 20 de ani să spună același lucru. Senpaiul meu de atunci mi-a zis că karatele creează oameni. Ceea ce trebuie să faceți e să nu vă ridicați. Nu faceți asta. Ok? Sunt aici, fac bandele de picior și mă deplasez. De ce nu mă ridic? În momentul în care eu mă ridic aici, momentul ăla e instabil. Nu mai am nici forță și nici echilibru. Dacă eu dacă noi doi o să luptăm și eu trebuie să îl împing pe Alin de aici înainte și o să mă ridic sus, nu o să am nicio forță. Da? Aici am doi și ne deplasăm. Și e la fel. Os? Os. Tudoraci? Zenku tudoraci. Roi. Dime? Siet. Piciorul drept merge în spate. O să ne deplasăm înainte pe arăt. O să fim aici și o să lovim cu pumnul muschii, da? Os. Dragos, te mănânc. Ok. Aici. Ni. Sa. Se. Spate. Piciorul din spate. Merge pe cruce cu celălalt. Întoarcem și facem chedapnare. Ok. Numărat. Aici. Ni. Sa. Spate. Facem. Bun. Acum lovim cu rote schigioda. Os cu ambele mâini. Facem deplasarea, lovim. Facem deplasarea, lovim. Da? Os. Dragă, ține mâna în ghedambare și cealaltă. Are poziția Zenkuchudachi. Stai în Zenkuchudachi. Așa. Pune la mâinile, toată mâinile sus. La nivelul bărbie, da? Aici. Coapă. Ni. Sa. Mate. Antrenamentul începe cu încălzirea specifică a corpului. Începe în primul rând cu salutul. De la intrarea în sală se salută sala, se salută șindenii, cei care au fost înaintea noastră și așa mai departe, Sosai, cel care a inventat stilul Kyokushin.
după care se trece la o încălzire, deci alinierea, încălzirea specifică pe grupele de mușchi care se lucrează, care în general e o încălzire specifică în Kyokushin, una clasică și specifică care încălzește tot corpul. După aceea depinde de antrenament. Dacă e un antrenament de luptă, atunci se trece la tehnici de luptă, tehnici combinate, lupte cu partener, lupte cu perna, lupte cu palmare, lupte imaginară și se termină cu relaxare. Pentru copii, în general, tot programul ăsta de antrenament care vi l-am descris până acum e inserat cu multe jocuri tactice, multe jocuri de rapiditate, multe jocuri care le creează viteză de reacție, care le creează o anumită mișcare din corp care se urmărește, atenție, jocuri de atenție, jocuri de, mai știu eu, cu lovituri, jocuri de întoarcere, pentru că în Kyokushin de obicei nu e o luptă statică, stăm și lovim. E o luptă mult tactică, e multe lovituri. Asta făcând diferența între lupta de acum, 2015, și 91 sau 95 sau mai știu eu, 99, când luptele aveau cu tot o altă formă. Erau mult mai brute, erau mult mai fizice și câștiga cine era mai puternic. Acum, de obicei, de exemplu, în concursurile de Open sunt concursurile care nu au limite de greutate, unde poate să intre și un concurent de 70 de kg și unul de 120 de kg. De foarte multe ori întâlnim situația în care cel de 70 de kg câștigă în fața celui de 120. De ce? Pentru că cel de 70 ajunge să fie mult mai tactic, mult mai bine pregătit, mult mai rezistent, să ducă lupta pe de-o parte la sfârșit și să câștige. De obicei, în momentul în care încep să lucrez cu un copil, eu personal încerc să-l studiez, să-l văd ce abilități are, ce pot să creez pe personalitatea lui, pe stilul lui de lucru și abia după aceea încep să dezvolt. Să dezvolt anumite tehnici, anumite combinații de lovituri, anumite mișcări, pentru că, de exemplu, eu, fiind o constituție mult mai solidă, o trebuie să-mi adaptez stilul la un anumit tip de exerciții, care nu sunt foarte, foarte rapide, care nu sunt foarte în mișcare, pentru că nu-mi permitea corpul să rezist 3 minute, să iau și să dau pumn. Și atunci mi-am adaptat corpul la un anumit tip de antrenament. Același lucru fac cu fiecare copil în parte. Îl analizez, dezvolt pe el personal și de asta de foarte multe ori antrenamentele îs punct ochit, punct lovit. Mai mult de atâta, la fiecare exercițiu care îl fac cu copii, fiecare dintre copii îi urmărit în ceea ce face, în jocuri, în mișcări și atunci putem să dezvoltăm anumite chestii pe performanța lui. Pe de altă parte, de ce zic că fiecare își are o anumită personalitate și o anumită condiție fizică? De foarte multe ori o să vedeți copii care trag 5 minute la antrenament și transpiră și alți copii care, de exemplu, după o oră rămân la fel de vioi și la fel de ok, și ce, am făcut o oră antrenament. Atunci trebuie să dezvolți pentru ăla care o oră face așa și mai mult decât face cel care la 5 minute. Și pe ăla de 5 minute să-l aduci la ăla care lucrează o oră. Cam asta vedem noi în partea asta de muncă cu copiii. Adică eu și el trebuie să ne urmărim reciproc la numărătoarea mea. Aici,
Da? O, da. Deci dacă așa să considerați Darin oglinda mea. Bine, ea mai slăbuță. Da? Să vă imaginați că dacă el se mișcă și eu trebuie să mișc. Mici. Mic. San. Și. Os. Os. Serios. Hai să vedem. Tu gata? Tu unde plecat de aici? De ce? Plecat că e de ce? Bun. Un lucru foarte important e să ne uităm în ochii partenerului. Dacă mă uit jos, nu mai pot să văd ce face de acolo. Mă lovește. Dacă mă uit peste, din nou mă lovește. Atunci ne uităm în ochii noștri. Aici. Nici. Sana. Ok. Hai să vedem. Apropiați un pic mai tare. Așa. Plecăm toți spre ușă, da? Sigur? Ești în ce parte e ușa? Sigur? Ok. Aici. Ni. San. Și. Go. Ro. Sici. Aci. Cu. Jo. Ok. Următorul exercițiu. Aici ne mișcăm și atingem podeaua amândoi, da? Care-i primul? Ni. San. Și. Ok? Eu. Ok. Iar cântăm. Față în față. Aici. Ni. San. Și. Go. Ro. Sici. Aci. Cu. Jo. Os. Următorul exercițiu, suntem față în față, la aici, și eu trebuie să ajung în locul lui Alin și Alin în locul meu. Ok? Aici. Ni. San. Și. Go. Dacă ajung aici, nu-i bine. Sau dacă ajung aici, trebuie să ajung perfect în față, da? Hai să vedem. Aici. Ei, din aia nu-ți bine. Trebuie să ajungi exact în fața lui. Stai cu picioarele uite așa apropiate ca mine. Ei! Mai repede. San! Și! Go! Rog! Sici! Aci! Go! Jo! Bun! Următorul exercițiu. De aici ne întoarcem. Dăm o așa. Facă de la tine, nu lovim. La tine. Ei. Da. Și. Os? Os. Hai grijă de la domnul de primitor.